Eram tot. Bună seara. Bună seara. Bună seara. Bună seara. Sunt și eu. Da. Suntem în direct? Nu, noi avem o regulă. De fiecare dată când revenim din pauză, spunem bună seara. Pentru că noi telespectatori și noi suntem atât de bine crescuți încât salutăm pe toată lumea de câte ori. Foarte bine, bună seara. Am venit la dumneavoastră în emisiune cu acest CD nou-nouț, Bomba Țigănească se numește. Muzică țigănească, muzică de petrecere, pe toate gusturile românilor de pretutindeni. Am început și cu muzica țigănească pentru că e foarte, foarte cerută la petreceri, la nunți. Eu sunt adeptul și chiar ascult foarte mult, chiar vreau să-mi dai și mie un... Pentru dumneavoastră, nu știu dacă mă ridic, disc, mă ridic să nu mă tăiați așa. E un CD la care chiar am muncit, să-l ascultați în mașină, melodiile sunt foarte bune, melodii frumoase, de joc, de dans, foarte bine se pot... Puteți să dansați pe ele. Uite și pe următoarea melodie, sunt țigancă frumoșică, pe sistem turbo. Chiar vreau să vă văd cum dansați, că tot v-am văzut că stați acolo pe fotoliul ăla așa, de barosan, de barosan, și să-l punem un pic la dans, să-i dați și note. O adevărată provocare pentru Sergiu. Este mai greu cu dansul. Dar nu numai dansul, de te rog și tu. El am voie să mă mișc. Sunt de acord cu tine. Să-l vedem pe Serghei cum dansează. Da. Deci ai energia să dăm videoclipul cu... Să danseze Serghei. Așa, un mix cu platou. Eu dansez când e videoclipul, mă vede nimeni. Nu. Pe riturnelă sau... Dar și pe melodie. Puteți să faceți un pic de playback. Pe spectatorii văd clipul nevăpământ. Da, am înțeles. Sunt așa un mix. Da. Muzica. Nu. Exact, așa. Serghei dansează. Hai să băgăm clipul, să vedem prima... Te-ai dira ta, ca-n bărbat emancipat. Te-ai dira ta, lela, e curva de-un blă și beat. Te-ai dira ta, of, bărbatul meu, umbli numai telele, umbli după agăța și pe acasă n-ai mai dat. Of, of, bărbatul meu, umbli numai telele, umbli după agăța și pe acasă n-ai mai dat. Te-ai digra ta, lela, ca și strigancă cu dulceață. Te-ai digra ta, fii acasă cu gură mare. Te-ai digra ta, lela, vei până acasă din picioare. Te-ai digra ta, of, bărbatul meu, umbli numai telele, umbli după agăța și pe acasă n-ai mai dat. Of, of, bărbatul meu, umbli numai telele, umbli după agăța și pe acasă n-ai mai dat. Că e bine, ai digra ta, lela, tu ține lângă mine. Ai digra ta, că te-o iei cu ea pe mară. Ai digra ta, lela, și mai ieși afară la vară. Of, bărbatul meu, umbli numai telele, umbli după agăța și pe acasă n-ai mai dat. Of, of, bărbatul meu, umbli numai telele, umbli după agăța și pe acasă n-ai mai dat. Da, foarte frumos. Ec, dui, tri, ștar. Da, ai văzut la televizor, de tot o chestie de televiziune, acum mi-a venit de la clipul tău. Ai văzut cât i-au umflat pe regi? Regii în sus, regii jos, regii fac, regii dau bani, regii ajută etnia, care e o etnie care chiar trebuie ajutată, înțelegi? Și ai văzut că a sunat un profesor de eu zic țigănește, că spune romanis, romanas, romanbas. Așa. Și l-a sunat pe domnul rege și i-a spus: domne, vreau și eu niște bani pentru să le fac abecedare la copiii romi că învață după unele proaste și alea. N-a mai dat bani. Păi și atunci... Păi și atunci
ce să facem cu ei? Să învețe românește, să învețe să vorbească gramatical, să nu mai fie... Nu, că el este normal. Că sunt o grămadă de agramat și... El trebuie să învețe și limba maternă, că să învețe limba maternă corect. Așa deci e, dar... Trebuie să... Nu, dar câtă campanie li s-a făcut la regi și cum ajută ei etnia și când l-a sunat unul fără să mai fie la televizor, n-a mai dat nimic. Da, bună seara! Bună seara! Seara. Alo, bună seara! Cu mine vorbim? Păi da, că ne-a sunat cu noastră vorbim, da. Bună seara! Da, bună seara! Vă salut pe toți, sunteți frumoși! Domnul Sergei! Mulțumim, da! Te iubesc, fratele meu! Aoleu! Wow! De unde? Ești bărbat cu adevărat, dar mi-e dragă fata asta, sunt din Sălaj, o iubesc cât din suflet. Pe cine? Că am două fete. Dragă rău de tot. Bianca. Pe care din fete? Că am două aici. Așa de rău vă aud, Doamne Dumnezeule. Pe Bianca o iubești? Stai așa două secunde. Da, secund. Dacă mă iubește pe mine, eu bucuroasă. În sfârșit o femeie care mă iubește. Na, apoi... Domnișoară Bia, da, ziceți? Ești tare dragă și tare mă bucur că ești aici lângă Sergei, că tare bine să ameni cum e el, că e la gabaritul lui. Da, suntem un pic mai dolofane, dar... Ioi, ce bine și dragă mi ești! Dă televizorul puțin mai încet ca să ne auzi. Du-te lângă Sergei! Să te văd mai bine. Vino lângă Bianca. Acum sunt fetele mai plinuțe la modă. Să mă ridic? Vino lângă Bianca, nu că... Ioi, dragă mea. Vezi acum? Domnul Sergei, pune-te lângă ea. Păi sunt lângă ea. Ioi, domnul Sergei, vedeți că invită telespectatorii care ne sună, vă pune așa, stați acolo, faceți așa. Puneți-i să facă și niște flotări, să danseze pe melodiile mele. Să vedem cum dansează pe țigănește. Eu sunt foarte curioasă și chiar vă invit. Nu știu. Imposibil. Iubita mea, dragă Bianca, mie ești dragă rău de la Etno TV, te-am cunoscut, te iubesc tare mult și cu domnul Sergei faci echipă bună. Apoi Dumnezeu să te ajute. Mulțumesc, este prima dată când vin în această emisiune și mă bucur mult de tot. Și dacă eu fi și eu dragă lui domnul Sergei, m-a chemat mai des, poate să colaborăm și pe alte... Exact. Să colaborăm, s-a închis, da. Ar fi foarte frumos să avem o colaborare fructuoasă și să... Păi dar nu ne oprește nimeni, nu... Poți să și spui că nu, asta e, deci s-ar putea și avem șanse foarte mari să aibă o emisiune la televiziunea noastră, nu? Da. Cam așa asta treaba, dacă ziceți că am trecut proba de casting. Nu, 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 ce la noi... Glumesc. Dar eu am spus foarte clar că nu e o televiziune liberă și... Și pentru toată lumea. Pentru toată lumea. Dar de ce să uite, uite ca dovadă că lumea... Da, este un lucru foarte frumos. Și ați auzit, suntem de gabarit. Mai avem puțin și ne zicea că suntem gabarit de pășit. Și de gabarit de culoare, da. Da, oamenii plinuți tot timpul au fost frumoși, veseli și plini de carismă. Vrei să le spun eu un proverb? Când grasul slăbește, slabul moare. Da, bună seara! Bună seara! Bună seara! Domnul Sergei! Da! Butonând așa pe diverse posturi, da. Am ajuns și la dumneata. Da. Mai bagă-le, doamne, cu unul în gură, sora, doamne, că ăștia fac retic pe partea copiilor, au nebunii la ca fraților. Același lucru zic și eu, dar prea puțină lume mă bagă în seamă pe mine. Doamne, nu te băgă prea puțină, doamne, că am văzut că te mai sunt și pe la capată și pe la cubezi mai isteți, așa. Păi mă duc și pe ăla. Chiar așa am nebunit cu toții. Da, la Capato și cu ăștia n-au făcut, nu s-au băgat în eu asta o consider o mocirlă cu copilul. Să faci rating pe moartea unui copilaș mi se pare barbar, mi se pare ordinar, jignitor, cum vreți să o luați. Ăștia la fel, la Oubis la fel, la fata aia, la Simona Gergen, domne, toți vrem să mâncăm o pâine. Toți vrem să ne băgăm niște bani în buzunar, dar chiar așa?
ăștia cu iubitorii de animale, toți iubim animalele, nu vrem să le omorâm. Da. Păstrăzi să ne mănânce, oamenii bătrâni la fel, ieșim cu târșe din bloc, că și... avem trei babe nebune care dau de cât și mâncărul și... Da, dar știi... Da, asta e problema... Mă enervez noaptea și vreau să am somnul... Nu, te... uite-te la mine și la Bianca și te calmezi. Îți cântăm... Vrei să-ți cânte o melodie? Nu, frate, că am cu vreo 20 de ani la cina... Dar numai că vorbesc amul. Nu, tu mai... Poți să-mi spui că eu nu mă... Nu poți să spui și de acum 20 de ani la cina că eu nu mă feresc de nimeni și mie nu mă, eu nu mă renec trecutul și nu mă deranjează nimic. Îl cunoști pe Nicu Pană? Pe cum să nu știu pe Nicu Pană? Nicu Pană, spune ceva? Da, cum să nu, îl cunoști pe Nicu Pană, da. Atunci am necum asta. Da, îmi pare bine. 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 Mai bagă improvă pe ăsta așa din când în când. E mai... Să te smeticesc. Da, și mă închide postul. Deschide altul. Deschide altul, da? Bine, pa, mersi pentru telefon. Pa. Toată lumea deschide subiectul cu câinii. Și eu, în fața blocului și în spatele blocului, sunt foarte mulți câini. Și pe lângă stadion, și pe la piețe. Ar trebui autoritățile să își dea câte un pumn în cap și să-și revină, să ia, să-i strângă și să-i ducă undeva la adăposturile de animale. Sunt foarte multe adăposturi. Din mediul rural, că de acolo provin. Că exact. Acolo trebuie castrați câinii. Le-am spus de mediul ori. Toată lumea vrăjea la castrăm cățeaua. Nu, cățeaua face de dorpani. Sunt expert în câinii danești. Nu să mă uit, câinele face câte o prinde cățeaua căldură, deci câinele trebuie prima oară castrat. Și la țară e simplu, fiecare comună are doctor veterinar ca o vacă, porc, morc, horc, ce au, vine în curte, ți-a castrat câinele și ai terminat povestea, că ia vin și aduc la București și aruncă, domne. Dar ce mai, nu se vrea, aici să iau bani grei, să iau milioane pe lună pe câini. De interese, dar totuși autoritățile să facă ceva în privința câinilor. Sunt o grămadă de oameni care au frică de câini, nu pot să treacă pe lângă ei. Și sugestii. Nici nu pot să merg la magazin seara să iau apă plată din cauza câinilor. Eu în locul primăriei aș lua câinii, aș duce în țarcul respective, aș lua două mașini, aș trece pe la toate restaurantele, fac controlele la restaurant, la trei zile o dată vine, semn de la primărie, ai scaune, îți bate lanțul, acum mai ești cu primăria, îți fâlfâie focul la aragaz, îți fâlfâie nervii în tine, îți fluieră în alea, da? Să vine să spune, dragii mei, nu mai aruncați mâncarea, puneți-o în doi sat și eu trimit o mașină seara și o colectează. La marele hipermarket care se aruncă tone de produse expirate, da? Așa. Nu le aruncați, vin și le iau la restaurante, eu nu le arunc, eu dau la câini. Eu am și o boală cu câinii mai danezi, eu mi-am dus în curte la mine, am om, mi-i țin, le duc mâncare, și îi iubesc foarte mult, le dau mâncare. Castrat, sigur, adică nu trebuie să ne batem boala. Nici joc de ei, că dacă îi avem, trebuie să avem grijă de ei, dar... Eu am participat și la un stabor cu câini, am fost un singur om din România care am participat la stabor cu câini. Eu am o prietenie cu șefa câinilor maidanesc, cu Țopeasca, înțelegi? Și vă spun tot timpul că eu mor de râs și acum. Și ea stă pe lângă Balotești pe undeva și mi-a zis, dom'le, am niște câini, la niște țigani în curte și ei vor să mă omoare, vor să mă facă, vor să nu știu ce. Zic, hai să ce fac, eu le iau pe migdală, fratele Rufane Spăitorul și pe încă câțiva și mergem acolo, ea când au văzut că noi suntem așa, au venit și ea vreo 20 de medaliați din ea. Și da, mă! Pe cuvântul meu, pe nu știu cum vine aia acolo, așa. Și a început șucărul, băi, așa, și vorbea pe țigănește, eu zic, bă, și mie ce zic, nu știu ce, eu cu Țopeasca. Țopeasca noastră ce făcuse, că era de vină. Le-a dat boabe la țigani să le dea. Ia spunea, păi eu le dau haine la copiii de asta. Le-a dat boabe să le dea la câini, înțeles, țiganul. Și le-a zis că dacă mănâncă copii, s-o otrăvesc. Și atunci țiganii au zis, și câinii și boabele de acolo. Până am căzut la pace, am zis că îi punem afară. Și... Deci, de acolo provin câinii, înțelegi? Și... Asta ar trebui să facă autoritățile, nu lumea, dar nu să înrăiești lumea să dea cu cărămizi sau să omoare câinii acum, domnule. Sau să-i otrăvească, sau să întâmple, să întâmple. Atunci, din punctul meu de vedere, atunci. Și bineînțeles, să nu faci rating și acum semnăm cu ăsta pe moartea unui copil, domnule, că e îngrozitor, nu?
să facă rating, iar ne-a luat telefon, să facă pe spitale care mor copiii pe capete. Da, bună seara! Bună seara! Alo! Da! Bună seara! Bună seara! Eu vă sun din satul mare și eu am auzit că Bianca a hipul la dumneavoastră și dacă a hipul la dumneavoastră, eu tare dragă mi-e fata asta și tare vă iubesc și pe dumneavoastră, dar tare mare năcaz că trebuie să ne luăm un deal la Retriever ca să vă văd. Da. Că aveți sistemele până la noi. Păi da, vin de gratuit, doamnă. Dumnezeu să le bată, trebuie să ne cumpărăm de 15 lei să vă prindem. Păi nu vă păcălesc, vin de gratuit. Nu, lăsați-mă să grăiesc până... Până când o termina, că dacă nu mă lăsați să grăiesc, apoi eu nu te vă aud, că eu îmi pus feciorul să vă văd pe online, apoi lăsați-mă să-mi spun oful. Spune. Mie tare, drag mie, și măi, omule, așa rău, bun cum ești, dai cărțile pe față și fătuca asta, care e pe aici, e pe la noi, și mă dă cu cărțile pe față, apoi... Nu știu de bine, de rău, dar mi-e dragă fata asta. Și tu, măi, domnule, te rog mândru și frumos, dacă ești un om bun și de treabă, te rog frumos să o iei pe fata asta sub taripa ta. Și știi de ce funcție, măi, omule, măi bun, că tare drag mie ești, că tu ai fost un om tare important pentru satul mare, tatăl tău, a centrocopului. Da. Apoi eu te rog mândru, ia fata asta cu taripa ta și te rog să o respect. Și nu numai, dar Bianca asta e fată bună, dar nu are cine să iei sub taripa lui sau a ei. Ia, te rog mândru, eu vă iubesc mult din suflet. Și, domnule, mi-ești drag că ești adevărat. Dai cu cărțile pe față, tu și Bahmuțeanca ce mai ești. Apoi, eu îți sărut sufletul și sărut mâna, domnule. Vă mulțumim. Iată-mă foarte mult. Dacă te-am deranjat. Nu, chiar n-a făcut plăcere. Și Bianca, te rog frumos să o respecti și să o iubești, ca pe ei, fată din statul mare. Și toate fetele din satul mare trebuie iubite. Apoi mândreața asta, chiar dacă e grăsuță, e grasă, mândră, frumoasă, păcat că nu iubesc alții și alte emisiuni, dar iubiți-o voi, că tare mândrei. Că de-aia o chemăm. Cu sufletul, fată, mândră și frumoasă. Apoi, domnul Sergei. Da. Iubește fata asta și ține-o acolo lângă tine, că are tot ce trebuie mușchii tăi. Nu stai tu acolo, așa lăbărțat. Ești cu sufletul și ție, apoi te rog frumos, apoi tu via, apoi nu mai râde. No, domnul, iartă-mă, te rog. Că mi-am permis mai multe. Nici o problemă, nici o problemă. Am simțit eu că, Doamne, de mult am vrut să îi spun la fata asta tăche. Și n-am avut unde, că nici pe aici, nici pe care nu m-o lăsat să grăiesc liber. Păi, toată lumea poate să-și exprime părerea. Mulțumesc. Ești dragă. Și eu îi ador pe Săd Măren și îi iubesc. Doamne, te rog să iubești pe fătuca asta. Da. Deci, domnul Sergei, neapărat să mă iubiți. Neapărat. Bine. Mersi pentru telefon. Uite, domne, că lumea, vezi, uite, asta îmi place mie, că ne apreciază și că poate să vorbească. Care o chestie, vezi că am încercat să vorbească cu tine alte emisiuni și n-am putut la noi. Da, este foarte bine că totul este deschis și e bine că nu mă așteptam să sune chiar cei din Ardeal. Eu sunt oarecum lipit acolo, așa.
Păi normal că... Cu sufletul că îți ardeleancă. Toți ardelenii sunt... Da, de mult m-am stabilit la București. Nu contează, dar toți ardelenii rămân cu sufletul în Ardeal și trebuie să rămânem cu sufletul în Ardeal, că Ardealul e al nostru. Nu intrăm pe acum că vorbesc vreo 25 de ani. Adevărat, Ardealul e al nostru. Mușchinoște. O iau ca facem acum, imediat. O sărb Ardeal. Deci foarte bine, uite, dar mă bucur, pe mie chiar îmi face plăcere că sună lumea și... Da, eu le mulțumesc că chiar vreau să fie toată lumea alături de mine și să mă sprijine, că publicul este foarte important pentru o emisiune, pentru un artist. Ei ne ridică, ei ne coboară. Oarecum. Da, dacă depinzi de ei, dacă ești... Da, deci ideea e să mă iubiți. Nu, nu știi care chestia, că ai o plăcere sufletească când vezi că te... Da, așa e, nu prea am înțeles eu foarte bine ideea să mă luați lângă dumneavoastră, nu știu unde, că eu la nu stau cu... A, la televiziune. Că eu nu stau cu chirie, eu stau bine, am o casă. Am spus înainte că s-ar putea să ai o colaborare cu noi, cu televiziunea. Nu e bine, e foarte bine că lumea este promptă și au reacționat foarte bine. Aș fi zis că alte televiziuni nu te iau și nu poate să vorbească. Și singura televiziune unde a putut să intre, a spus foarte clar. Da, deci, poate pe viitor o să fac mai multe emisiuni la toate televiziunile, să mă vedeți doar pe mine la televizor. Până la urmă, da, noi, pe toate ecranele. Da. Ne scui pe lumea că băi, mai voi, duceți-vă dracu acasă. Foarte multe, foarte multe mai epuizează omul de acasă, nu e bine nici așa, nici așa. Dar undeva, pe la mijloc. Vrei să ne mai, ca să văd că după aia mai am venit să cânt. Da, vreau să... Aoleu, stai puțin că avem și mesajele, că ne omoră. Avem multe mesaje. Hai, citește. Cristian Nistorescu, bună seara, pe unde ați umblat aseară? A fost meci, m-am simțit eu rău, n-a vrut Serghei să vină. Două pe tine, da. David Bogdan, gata-s la vacanța de iarnă. Alex Marin, să rămână, bună seara. Nistor Nistorescu, Samatoli Serghei. Nu. Nu? Cine eu? Jurevicius, bună seara, o rog pe Bianca Rus să ne spună ce cură de slăbire face. Dragilor, eu nu țin o cură de slăbire neapărat, eu mi-am schimbat stilul de viață, mănânc mai sănătos, încerc să mănânc mai sănătos și de multe ori reușesc și dacă vreți să slăbiți, lăsați-vă de pâinică, de dulciuri, de sucuri, de absolut tot ce dăunează organismul. Eu mănânc acum exact ce mâncam înainte, când mâncam destul de bine și nu acumulam kilograme pe mine. Și merge. Am văzut că funcționează. Și un pic de sală, dar să nu cumva să greșiți sportul. Deci nu aruncat-o cu privirea. Sală. Bandă. Multă bandă. Da. Faci cardio? Da. Tot ce înseamnă cardio, da. O oră jumate. Acum ar trebui să încerc să... mai lungesc programul la sală, că am văzut că funcționează foarte bine dacă fac mult sport. Și da, eu, bine, dacă mănânci aiurea, poți să faci sport cât vrei, dacă combini sportul cu... Păi sportul cu un regim de viață sănătos, eu zic că o să dea un rezultat foarte bun. Știi câte kilograme am avut eu? Câte? 115. Doamne ferește! Mult, dar felicitări că arătați bine. Sunteți prezentabil și ați scăpat de ele. Da. Și bănesc că tot așa, cu un regim de viață sănătos. Regim și cu... Am încercat foarte multe regimuri, dragilor, dar să știți că nu funcționează. Am încercat cu Ducan, cu Mucan, cu nu știu care, cu nu știu care. Dar nu a funcționat. Nu știi care e problema? Să nu mănânci bășeasă, zic eu. Esențial. Eu mănânc din... Sau după 6 să nu mănânci decât ce e verde. Da, sigur. Fără mișto. Mă duc fără, și pâine, pasc fără iar. Fără roșie, că și... Știi că te îngrașe roșia, mă, nimeni. Tot, vorbesc foarte serios, am avut Caterinca. Deci tot ce e verde după ora 6 nu te îngrașe, adică salată, măr verde, adică tot ce e verde. Păi atunci colorez banana în verde, colorez roșia în verde. Banana are cele mai multe calorii. Știu, și strugurii, și toate alea. Dar eu încerc să mănânc cam din toate, dar foarte puțin. Bine, exceptând pâinea, sucurile și slănină, ce-am... Carne. Fără slănină. Slănină am destulă, mai am pe picioare, pe aici, pe acolo. nu mai merge cu slănină. Eu m-am îngrășat pentru că un an de zile nu am... Am ținut foarte mult de mine și n-am avut cui să mă adresez. Eu m-am îngrășat pe sistem nervos. Și este o problemă aici. Bine, cu slăbitul e de domeniul trecutului, că... Da. Alte... Alte mesaje.
Cosmin Eftimie, hai noroc, Serghei, bine ați revenit, las-o mai ușor cu șprițurile, că vrem să te vedem în fiecare seară la emisiune, fiindcă ne-am săturat să vedem numai tâmpenii la TV. Bună, Simona, îți priește noul decor de la emisiune, la emisiune ești tot mai frumoasă, vă pup, mulțumesc. Asta scrii tu. El a scris. Ți să citești vinocilista. La mișto. Păi nu ești atât de invidios când scrie lumea de bine despre mine. David Bogdan, bună seara, băi nene, lăsați-o cu câinii, că e grele subiectul, băi nene, până acum unde au fost toți mari deontologi ăștia care o ard de dimineață până seara cu câinii, cum e tragedia, cum apar ăștia la TV, că asta fac zici. Că drec peste o săptămână maxim tot câinii o să avem pe străzi și nu o să mai vorbească nimeni despre asta, că o să apară altceva și altceva și altceva și, și din toate aceste altcevauri mor oamenii, băi. Așa. Așa e, atât ai desis? Păi așa e, tu nu vezi că apar cu câinii, ți-am spus, s-au închis două maternități, au murit copii noi născuți. M-am uitat, azi copil născut cu nota 10, deci înseamnă că murit perfect. Murit din cauza unei bacterii. A murit din cauza unei bacterii și nu mai n-a apărut niciunul, să, și nu numai, cu nicio sprânceană, cu nicio, n-a urlat nimeni, n-a apărut ministrul sănătății. S-o omorâm bacteria! Să facem campanie, sigur, să facem bacterii, să omorâm doctorul. Și bacteriile astea sunt inventate oarecum de cineva care are vreun interes. Nu, spune ce se întâmplă, sistemul sanitar la noi acum nu mai există. E un fel de... Păi n-ai văzut fata aia dansatoarea săraca, copilul de 16 ani, pe eu o distrugeam pe ea. Ea se duce cu meningită, spune că are otită. Da, și doctorii sunt oarecum neglijenți, dar toată lumea e neglijentă ziua de azi. Și ce? Nu, spun eu care este problema. Și ce? Și... să moară oamenii, nu? Îi spun și cu plăucas ca să... Doamne ferește! Să enervez pe toată lumea, că știu totul. Doctorii nu sunt plătiți. Da, Serghei, da, dacă nu ești plătit, asta înseamnă că trebuie să lași oamenii să moară. Nu, dar atunci se orientează și el greșit. După... Nu, nu sunt atenți, bă, un doctor la noi, la urgență, face câte operații vin pe seară. Afară că ai stat în urgență, face două pe... și atât, vine următorul. Nu vine la obosit acolo după 20 și n-a avut mâncare acasă, l-a mai bătut vecinul că i-a închis bloc, liftul. Nu că nu s-a impus. Deci, băi, frate, eu nu vreau să mai muncesc, nu vreau ca oamenii păi ce să facă, moară, mă? Păi să cum? Mai angajeze. Păi ce să angajeze? Să-și asume cei de sus. Păi da, păi și păi n-ai văzut ministrul sănătății ce a făcut azi și n-a dezbătut nimeni. Ieșiți, bă, în stradă. Adică ministrul învăța să iasă împotriva lui. Ce ministru este? Un ministru care are spate, care pe cum stă foarte stradă? Bine pe adică în loc să-ți rezolv problema, adică eu trebuie să-ți rezolv ție problema, spune și în stradă ca să aud eu ca să-l rezolv. Oarecum. Păi nu, pe asta, pe păi spuneți-ne cum funcționează sistemul, ca să știm ce să le transmitem oamenilor. Păi adică ministru să spune și în stradă, să faci demonstrație împotriva mea, ca eu să văd că tu n-ai salariu. Eu nu știu, vin la mine, spune, bă, n-ai salariu, nu? Cum să ieși în stradă? Adică eu te învăț pe tine să faci grevă. O operație, o nebunie. O țară atât tipică. Păi tu faci împotriva mea. Și adică... cum s-ar rezolva toate lucrurile astea care... Na. Ei, ne dau bătăi de cap, serioase. E complicat, nu e complicat. Și eu cred că nu doar un om poate să rezolve toate lucrurile astea care nu funcționează toți foarte bine în România. Trebuie să rezolvăm asta. Trebuie să fim uniți, să fim mai atenți, uite, și doctorii să fie atenți, să fie competenți în primul rând, că mulți își aleg o carieră și poate că nu le place. Da, ai totuși să fiu doctor că sunt plătit bine. Păi nu-i plătit bine. Sau că fac șpagă. Da, că, na, mai merg acasă la un client și îl consult așa, în particular. Trebuie să luăm pauză, dar după aia nu, că n-ai de tot aici. Iau după pauză.